Tradițional, ca în fiecare joi, colega noastră, Dorina, bună dimineața! Neața, Dorina! Bună dimineața, prieteni! Știi bine tu, Bogdan, ce știi, într-adevăr, citește și trebuie să zic niște cărți pe care vine astăzi să ni le recomande. E un interpret nu doar îndrăgit de populația țării noastre, dar și de bucaholici, care știu că atunci când vine el cu o recomandare, oricât de diferit ar fi muzica lui și pe unii îi mulțumește, pe alții nu, la recomandări de carte s-ar părea că-i potolește pe toți. Așa că, prieteni, echipa noastră nu a putut trece cu vederea nici cea mai recentă vizită a lui la Chișinău și mai mult decât atât am intrat așa prin toate colțurile posibile ca să prindem un minut și pentru recomandarea numai potrivită pentru această lună în care este sărbătorită femeia. Stați cu ochii pe noi! V-aș recomanda un roman. El se cheamă Lumină în Amurg. Dacă nu mă înșel, este scris de Xavier de Montepin, cred. Și aici găsiți viața unei femei care muncește pentru a-și crește copilul în niște condiții groaznice și veți vedea drumul, lupta ei pentru supraviețuire. E important acest roman și l-am spus acum pentru că în luna martie sărbătorim Ziua Femeii. Pentru toate doamnele, ar merita să citească această carte, Lumină în Amurg se cheamă. Cum aș putea cândva, măicuță, cum aș putea a te uita, când primul cer văzut de mine sunt ochii tăi privirea ta.